5 secunde. 1. Care mai amenința cap. Așa, strângeți rândul. 3 secunde. 1, 2, 3. Care mai mișcă mare? Hai, care mișcă mare? 1, 2, 3. Deci să scăpăm de 3. Facem ruleta rusească. Se îmi spune, strângeți rândul. Strângeți rândul, bă. 3 minutes remaining. 3 secunde să strângi rândul. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Încă mai avem nevoie să scăpăm de 1. Care mai mișcă mare? Așa. Lucian și Osom în partea aia. Andrei Jubă și șmecherul 007 aici. Lucian, ce echipă vrei să fii? Bă, care mai face bani apare cap? Lucian, ce... Păi da, Dinamo sau Steaua? 5, 4, 3, 2, 1. It's time to choose. Dinamo sau Steaua? Ce echipă vrei să fii? Se mă spune la Deagle, la glonțurile din Deagle aveți timp să începeți. Se mă spune... Bă, ești prost, nu mai da! Dă mingea, bă! Fiecare în poarta lui. La Deagle începeți. Da! Gol Dinamo! Hai, fiecare în partea lui. Fiecare în partea lui. 1 minute remaining. Da! Gol Dinamo! Bă, strângeți rând aici. Da, bă, stai, gata! Fiecare în partea lui. Fiecare în partea lui. The time is La 3 goluri terminăm. 7 seconds remaining. Hai. Fiecare în partea lui. Pe fiecare în partea lui. Începeți. Gata, strângeți rând aici. Bă, care nu strânge rând aici în 3 secunde are cap. Omorâți-l pe ăla care a fugit. Strângeți rândul. Ăștia care au pierdut. The time is now 8:57 p.m.